Cine crezi că i-a cumpărat și pentru ce? E cu pușca. Agate. Cel care e vinovat, Matar, crezi că o cumpărat pe ăștia din Parlament? Cel care e vinovat, el a luat piesia timp de, din 2001, când s-a făcut dosarul cu ciorul meu. S-a făcut dosarul fal, că ei nu mi-a închis ciorul până în 2005, că ei nu au fost drept. Și au luat oamenii de sus. Nu ei agate pușcăria, cu piciorul spune potului, nu e pușcăria. Am luat oamenii de sus și fac tot posibil să pun ei mea la pușcărie, fac închisoare. Poate să oprească ei, trebuie să oprească astea, dar e greu că trebuie ori să-l dea pe gazie să facă pedeapsa, e de pe dosar falsă, ori să duc la închisătorul care o fabricat tot, împreună cu el. Fac pedeapsa, se întrebe care ori vrea, dar închidă și o romul iară, el închidă, trebuie să-i debil de cap cu oamenii legii. Că l-a închis în din 2005 la 27 mai și s-a închis până la 31 mai. Nelegitim închis un an de zile, unde mult stai o oră. Că am o oră străpit iar în greșeala asta. Nu ne închipui, dar trebuie să el e condamnat în ascuns. Dar el ar putea să ceară despăgubiri pentru că a fost închis ilegal. Chiar aici, în instanță interne, și dacă nu o să-i dea, ceară la cedă, cum a zis Ștefan Urâtu. El a stat o an de zile nelegitim închis și i-a dat drumul acasă din instanță de judecată, s-a declarat nevinovat și i-a dat drumul acasă. Exact, da. Și pentru că a stat închis un an de zile, poate ceară în despăgubiri. Nu pierde lucru procurorii Gurbulea, atunci era penală, a ajuns cu procurorul în Republicii Moldova era. Nu pierde lucru de stare, s-a nelegit în închis un an de zile. Și procurorul Iginius, care duce acasă, nu pierde lucru. Ei au făcut mai departe hârtiile, că să fie ciorul meu. Ca să se duc în închisoare, stă în închisoare. Și-a făcut tot posibilul. Și le-a rămas ori s-a lușit în stradă. Să nu le-a zis pe drum. Dar el unde e? Ori să-l dă în pușcărie, din două una le-a rămas. Ori să ducă ieșea la pușcărie, tot care e... Ciorul unde e? În țara, mă? Ieși, acasă, da. Și de ce nu scrie? Cere, ce mare judecată, scrie achitat. Până amunul... Să-i fie compensate daunele pentru că a stat închis un an. Până amu nu s-a atins nimeni de dânsul, până la ziua de azi. Nu a fost în căutare, nu a fost nimeni, dar s-a făcut tot posibilul că s-au închidă pe dâns. Dacă Curtea Supremă a făcut spectacole și a citit sentință că 12 ani de închisoare eu dată, pe data de 3 iunie 2007. Anul ăsta? Da, ciorul dumneavoastră? Da, da. Și atunci de ce nu se execută? S-ar putea să execute sentința și o să intre în închisoare pentru 12 ani, nu? Da, trebuie să-l dea închisoare, da, pentru 12 ani. Și eu le-am spus la domnul judecător, de ce a ajuns astea dosară fabricate la Curtea Europeană? Dumneavoastră, nu v-ați dat seama de sănătatea copiilor. Deci Curtea Supremă s-a pronunțat și asta e o hotărâre definitivă. Da. Ciorul dumneavoastră pe 12 ani trebuie să fie închis. Da, da, eu, dar păi, ei o luat pe... așa decizie, dar păi e de pe dosar fals. Ce fel de decizie de 12 ani de închisoare e pe dosar fals? Deci ciorul dumneavoastră întâmplător e liber acum, pe el o să poată să-l ia în orice zi, că nu o să te execuți sentința. Nu a lucrat nimic, ei s-a făcut cu lucrat. E nimic nu a lucrat, el e condamnat în ascuns și asta cunoaște. Păi dacă există o hotărâre a Curții Supreme, el deja trebuie să atace și poate să atace la CEDO imediat, acum, când o obține. Și mai are termen de 2-4 luni, mai timp. Din iunie 6 luni s-o face. Până în decembrie el poate să atace la CEDO. Ce așteaptă? Dacă nu atacă la CEDO, o să-l aresteze. Nu anul ăsta, la anul. Și sigur o să-l ia și o să-l închide de 12 ani. Sau na, un an e executat și încă 11 ani o să mai stea închide. Da, deși avem ședinte pe țară. Lasă-i în bază hârtiile și președintele nu are voie să implice în judecată. Nici președintele Tării, nici Lupu n-au voie să implice în deciziile de judecată. Ei, apoi de asta să ajung dosarele fabricate la CEDO, că ei n-au dreptul să-i... Păi de asta cred că soluția dumneavoastră e direct la CEDO acum ați vă adresați. Tot zic la CEDO. Dacă aveți o hotărâre definitivă internă, altă soluție n-aveți. Au fost o grămadă de dosare și toată lumea i-a mânat la CEDO. CEDO a să facă ordine. Și domnul judecător așa și-a rămas și fac dosară fabricate mai departe.
așa de seară cum am făcut ofișerul meu, face la o și oameni pe drum. Deci așa ești ședin cu țara. Lasă să vadă și ce-a făcut și după ce judecătorii îi fac pedeapsa. Și pe care au făcut-o. Zic, chemul eu nu a făcut 26. Chemul nu a făcut, ei s-au făcut am acolo prea. Ofișerul meu a fost condamnat în ascuns, mai de mult. El a fost condamnat, care nu se poate procurorul și judecătorul care a lucrat și a primit salariul cum a făcut. Al sună în ascuns. Să rămâie și facă și mai departe cu altul. Chemul nu m-a făcut spectacol. Ei nu au dat 12 ani în soare cu cel meu. Păi ai hotărâre, ai o copie a hotărârii. Copie, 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 cât îi scrie? La orice om scrie copie. Dar păi document o hotărâre de judecată. Da, e document. E document că azi v-a scris, trece o săptămână, se i rup și ei la vezi. Și rămâne și ei condamnați de mort. Cine nu a condamnat cel meu astăzi mai de mort? Ce nu spun? El e de mult condamnat, nu-i de amul. N-a spus o condamnat, el nici nu cunoaște cum s-a condamnat. Și nu m-ați gândit acum să fac că lucrează sau de închisoare. Ați fost la avocat parlamentar, avocat nu, poporului. Nu fac nimic. Și dar n-am fost la avocat. Am fost la avocat numai unde n-am fost. La președinte cu 14 cereri, cu 14 telegrame. 100 de cereri, 14 telegrame, președinte țării. Păi vă spun, președintele țării n-are voie să se plece în două țară, da, în procese de judecată. Dar el n-are voie, el trebuie să vadă și să facă în țară. Se vadă de acord, tot sensibilitate, da, dar el n-are voie să se implice. Dar ce n-are voie? Avocații să... parlamentari, în schimb, pot să monitorizeze mai atent. Dar pe ei de atât așa au făcut așa, că n-au voie să se implice. La ombudsmani. De atât să merge așa pe țară, să ducă atâta copii, să distrui sănătatea pe țară. Ar fi, Doamne ferește, dacă ar avea voie președintele să se implice în deciziile puterii judecătorești. Da, dacă s-ar implica să președintele țării, până ar fi atâtea, nu s-ar face atâta pe țară. S-ar termina de s-ar de voie, dacă s-ar implica. S-a terminat de fapt.